Salut! Chucky, zi ceva. Ăsta e microfon, Chucky. E microfon, Chucky. Zi ceva, te rog, Chucky. Prima trupă care a urcat pe scenă sunt acești minunați oameni. Cum v-ați simțit, cum a fost? Super, super! A fost o experiență minunată și venit pentru prima oară aici, e clar, devine addictiv. Eu am avut puține emoții pentru că a fost prima prestație live cu Alfa, dar a fost super fain și cred că e și bine. Da? Antract urmează să urce acum pe scena Bikers for Humanity Rock Fest 2025, a doua seară. Cum vă simțiți? Sunteți plini de energie sau nu? Chiar da, suntem plini de energie pentru că un astfel de eveniment, vrei, nu vrei, îți dă energie. Îți dă un boost extraordinar, îți dă o dorință de a fi mai bun. Parcă este un fel de provocare de a face din tine o persoană mai bună, puțin. Se pare că nu doar îndrăgostiții au aripi, ci și oamenii din public au avut aripi. Trebuie să recunoaștem întotdeauna aici, este un public extraordinar, este publicul cu care noi suntem obișnuiți și nu numai noi, toți ceilalți artiști foarte valoroși care cântă în acest festival. Este un public extraordinar, cine a stat acasă și n-a venit a avut de pierdut. Tu ești armonie și culoare, ești coracul de salvare, ești lumina care mă înconjoară, ești explozie solară. Radu Almășan, frontmanul trupei Boschito, pentru a doua oară la Bikers for Humanity Rock Fest. Cum a fost pe scenă? Scurt! Publicul mi s-a părut off the hook, să zic așa. Da, foarte mișto concert. A fost foarte, foarte mișto. De obicei, publicul e mișto la Boschito, dar parcă în seara asta a fost ceva în plus, nu știu ce. Probabil că decorul aici, între munți, lucrurile pe care încercăm să le facem împreună, oamenii au venit pe pozitiv, încercăm să strângem niște bani, să facem secția pediatrică a Spitalului Marie Curie și suntem, cum să spun eu, trup și suflet aici să ajutăm în sensul ăsta. Va fi un alt început. Să știți că dacă nu o să credeți în libertatea voastră, mai ales cea de aici, din cap, conceptul de rock a murit. Deci degeaba ne îmbrăcăm în genți de piele, degeaba mergem cu motoare, dacă nu credem în libertate. Deci aș vrea ca toți cei de aici să înțeleagă lucrul ăsta. Atentatul înseamnă atentare spre libertate. Înseamnă de a fi liberi. Noi aici, în seara aceasta,
chiar suntem liberi. Și vă doresc să duceți conceptul ăsta mai departe și să nu vă fie frică și rușine niciodată. Piesa următoare se numește Mafia. Trupa Holograf a închis cea de-a doua seară Bikers for Humanity Rock Fest. Ce să zic, și băieții plâng câteodată, dar în seara asta cred că s-au distrat. Toată lumea s-a Eu distrat. sper că s-au distrat toți, da. A fost foarte frumos, serios, foarte frumos. Atmosfera? Ai filmat, nu? Formidabil, serios.